Pești versus toate zodiile. Peștii nu au nevoie să răcnească sau să domine cu forță brută. Adevărata lor armă este mintea. Ei citesc oamenii ca pe niște cărți deschise, lovind cu precizie fiecare slăbiciune ascunsă. Îi înnebunesc pe berbeci cu tăcerea lor. Taurii se prăbușesc când peștii dispar fără avertisment. Gemenii se încurcă în contradicții. Peștii îi întorc împotriva lor înșiși. Racul se înneacă pentru că peștii joacă rolul de victimă. Leul arde de furie când peștii le refuză atenția. Fecioara pierde. Logica nu învinge niciodată emoția brută. Balanța tânjește după echilibru, dar peștii servesc doar haos. Scorpionul îi admiră, totuși peștii plantează îndoială în umbrele lor. Săgetătorul disperă, incapabil să rezolve enigma lor. Capricornul se epuizează luptând cu un inamic care nu atacă niciodată frontal. Vărsătorul crede că este de neatins, dar peștii îi înconjoară cu o intensitate sufocantă. Peștii câștigă pentru că fragilitatea este deghizarea lor. Par inofensivi, dar în realitate sunt cei mai alunecoși și mai otrăvitori dintre toți. Împotriva zodiacului, nu forța decide, este câmpul de luptă al minții și în acea arenă toți cad pentru că nimeni nu manipulează mai bine decât peștii.